3 din 5 părinți ucraineni refugiați în România nu au un loc de muncă. Potrivit unei anchete derulate de Salvați Copiii România, în luna februarie a acestui an doar 17% dintre refugiații ucraineni sunt angajați cu contract în România. 11% lucrează la distanță pentru o companie din afara țării și 7% sunt angajați fără contract de muncă în România. Indira Ihnat, în vârstă de 27 de ani, de profesie farmacist, a fugit din Odessa împreună cu fetița ei de 5 ani. În România mă aflu din luna martie, începutul lunii martie a anului 2022, atunci când a început și războiul în Ucraina. Decizia de a veni aici a fost cea luată în grabă să-mi iau copilul, să pot să-i ofer un loc sigur, un loc ferit de pericole, și atunci am hotărât să plecăm în România. De ce România? Deoarece cunoșteam puțin limba română și aveam speranța să mă acomodez un pic mai ușor, dar totodată să ne reîntoarcem acasă cât mai repede. Fetița mea nu vorbea română și atunci îmi dădeam seama că va fi cam greu pentru ea. Suntem din orașul Odessa și e un oraș frumos, dar a fost puțin afectat și este afectat și de bombardamente și de tot ce se întâmplă acolo. Indira a fost managerul unei farmacii din Ucraina, însă a fost nevoită să lase jobul, să-și lase soțul care se află pe front și casa situată în apropierea unei baze militare și să plece într-o țară străină. În Ucraina am lucrat 4 ani într-o farmacie și îmi plăcea mult ceea ce fac. Când am ajuns în România, timp de 2 luni de zile a fost o scurtă perioadă de acomodare, după care mi-am dat seama că vreau să merg la muncă, vreau să mă angajez și vreau să mă angajez ca farmacist. Și îmi doresc asta, că îmi place mult ceea ce făceam și vreau în continuare să fac. Atunci am mers la Ministerul Educației. Eram prima persoană care am solicitat echivalarea studiilor. Răspunsul a fost unul pozitiv și foarte rapid. Am susținut un examen de cunoaștere a limbii și în timp de 3 săptămâni, în timp de 15 zile lucrătoare, am obținut un certificat prin care am devenit membru a Colegiului Farmaciștilor din România. Pentru a putea, am angajat ca farmacist aici. Am mers, m-am angajat la o farmacie, dar doar câteva zile. Îmi plăcea mult, mi-a plăcut foarte mult cea experiență de foarte scurtă durată, dar din păcate, fiind aici în România doar cu copilul, nu îmi convenea programul. Nu avea cine să-mi iei copilul de la grădiniță, nu avea cine să mi-l ducă. Porneam programul mai dimineață decât ea ajungea la grădiniță și termina mai târziu decât nu puteam. Și atunci am luat decizia să îmi caut un alt job, deocamdată să renunț, dar cu siguranță mă voi întoarce. Încurajez persoanele din Ucraina care profesau în domeniul medical acolo, încurajez să învețe limba română, să încerce să echivaleze studiile și să practice în domeniul pe care îl iubesc. În cazul meu a fost ușor, fiind și depinde de diploma pe care am avut-o. Eu am avut o diplomă a Universității de Medicină din Odessa, care pentru o declarație cumva este echivalată mai ușor în țările din Europa. Cunosc așa, am rude care sunt medici sau chiar asistente medicale care au încercat să obțină echivalarea studiilor, dar din păcate nu, deoarece li s-a oferit o listă de universități unde ar trebui să facă niște cursuri, dar din păcate nu au fost îndrumați cum să meargă, când să meargă, cum să contacteze administrația acelor universități și cam care ar fi următorii lor pași. Adică au rămas cumva blocați.
Oficial de la debutul războiului din Ucraina și până la data de 29 februarie 2024, în evidențele ANOFM s-au înregistrat 21.617 cetățeni ucraineni, dintre care 14.727 femei. Dintre aceștia, 2.784 s-au încadrat pe piața muncii, 1.890 fiind femei. Lipsa abilităților de comunicare în limba română este cauza pe care o declară 65% dintre refugiații din Ucraina ca impediment pentru angajare. 54% dintre refugiați reclamă nevoia de îngrijire a unui membru al familiei. Pentru copilul meu am făcut toate demersurile. Pentru copilul meu m-am străduit să integrez și eu și ea, să o susțin și ne susținem una pe alta. Și sunt mulțumită, vreau să spun mulțumesc oamenilor și care au sărit, au dat o mână de ajutor. Soțul meu este în Ucraina, el este în armată, este pe front, acolo unde sunt zonele cele mai fierbinți, dar din fericire păstrăm legătura zilnică. Uneori avem posibilitatea să ne vedem foto-video dacă au semnal și posibilitate. Nu e ușor. Mi-aș dori să rămân aici, dar cu familia completă. Să vină și el aici, dacă va avea posibilitatea. Atunci când se va termina războiul și când în țară va fi pace și liniște și când voi ști că pot să mă întorc la părinți, la rude în orice moment și voi ști că nu e un pericol să merg acolo. De la declanșarea crizei și până în prezent, organizația Salvați Copiii România a oferit sprijin pentru 353.959 de persoane, dintre care 179.577 de copii ucraineni și 174.382 de adulți. Printre ei se află și Indira Ihnat, care acum lucrează pentru Salvați Copiii. La momentul de față, practic, într-un domeniu nou pentru mine, sunt lucrător social la Salvați Copiii și îmi place și aici ceea ce fac. Le-aș spune autorităților și mulțumesc, dar și în același timp pentru o mai ușoară integrare a cetățenilor, a refugiaților din Ucraina, pentru să le faciliteze accesul, echivalarea studiilor, să-i îndrumeze un pic, deoarece chiar e așa o blocare, un blocaj la un moment dat, că nu sunt informați bine, nici angajații, unii te adresezi, nu te îndrumează ce ai de făcut și e greu. Oricum e greu într-o țară străină, dar când vezi că nu ai o înțelegere și mai greu și o descurajare în același moment. Accesul la serviciile medicale unor refugiați din Ucraina, din păcate, este limitat tocmai pentru bariera lingvistică, deoarece a te adresa la un medic, tu ca nevorbitor de engleză sau de română și medicul nu poți comunica, mai ales în domeniul medical, unde de înțelegerea aceasta de limbă depinde sănătatea, depinde viața omului și atunci când pacientul nu poate comunica, e greu, e foarte greu. Având în domeniu oameni vorbitori de ucraineană, adică dacă le s-ar echivala mai ușor medicilor acele diplome, e o posibilitate a restul refugiaților care au, din păcate, probleme de sănătate să acceseze serviciile medicale.